Bianca Giurca, una dintre cele mai carismatice concurente de la Casa Iubirii, continuă să fie în atenția publicului datorită personalității sale deschise și relației ei cu Patrick. Cei doi au demonstrat de-a lungul timpului că sunt un cuplu unit, trecând împreună peste provocările din cadrul emisiunii și câștigând simpatia multor fani. Cu toate acestea, recent, în jurul lor au început să apară zvonuri care au aprins imaginația publicului, în special cele care sugerează că Bianca ar fi însărcinată. Această informație a circulat rapid pe rețelele de socializare, iar mulți s-au grăbit să facă presupuneri. Însă, analizând situația, nu există nicio confirmare oficială din partea Biancăi sau a lui Patrick care să susțină aceste speculații. Mai mult decât atât, comportamentul și declarațiile Biancăi din ultima perioadă nu sugerează că ar fi într-o astfel de situație. Este important de menționat că Bianca a fost mereu o persoană discretă în ceea ce privește viața sa personală, alegând să împărtășească doar ceea ce consideră ea relevant. Deși există voci care sugerează că, poate, în trecut ar fi putut trece printr-un astfel de moment, Bianca nu a confirmat niciodată acest lucru. Dacă au existat evenimente în viața ei legate de acest subiect, se pare că ea a ales să le păstreze pentru sine, ceea ce este perfect justificat. Trecutul ei rămâne un subiect despre care preferă să nu vorbească deschis, însă acest lucru nu ar trebui să ducă la concluzii pripite. În prezent, însă, toate dovezile arată că zvonurile legate de o presupusă sarcină sunt doar speculații. Bianca și Patrick par mai degrabă concentrați pe consolidarea relației lor, bucurându-se de momentul prezent și de evoluția lor ca și cuplu. În loc să fie afectată de aceste zvonuri, Bianca continuă să fie activă, să interacționeze cu susținătorii săi și să își trăiască viața în mod autentic. Fanii cuplului ar trebui să privească aceste speculații cu prudență și să respecte intimitatea celor doi. Este esențial să înțelegem că un astfel de subiect, mai ales dacă nu este confirmat, poate pune presiune inutilă pe cei implicați. Până când Bianca sau Patrick vor decide să vorbească despre acest subiect, dacă vor considera necesar, cel mai corect ar fi să ne bucurăm de povestea lor de iubire așa cum este ea acum. Bianca și Patrick formează un cuplu frumos, iar evoluția lor este ceea ce contează cu adevărat.